Dar ce nu bage la mă, mai... Nu vedeți 4-1 de 2 luăm bătaie? Care la mai lărguță, da? Cu spațiu între... Le bagă peste. Adică mai târziu. Bagă. Bagă, mă. Mamă, dar ce-am dormit. Pasăre din altă, ce faci? A, uite, a intrat ăsta cu codul rimos. Ăsta care n-are microfonul. Dar care n-are Prietenul tău care te bate la cap cu Lucas Fornu. Jackson și nu, auzeam mai în cap Jackson. Fabian. Te visează din nou. Asta, Fabian. Cum? Nu Fabian. Celălalt Fabian. Mai avem un Fabian. Avem doi, mă. Nu mă mai bate nimeni ăla. Cristian Andrei, mă. A, Cristian Andrei. Dar nu mă bat la cap pe mine să stau acolo, dar... Mie Fabian de acum cred că cu de la mine, nu-i zi în care să nu primească și invitație. Da? Dacă îi place... Dar i-am lăsat măcar pe Facebook, eu întreabă în pe Facebook, toată lumea zate. Nu mai da. Lui îi place să spune și da. Și atât. Stați că adoptați, gândiți pe a doua. Sper că nu. Bă, dar l-ați ascultat și pe Andrei? Da, mă, stai aici, am intrat și eu. O, cum Olandie, acum Andrei. Uite, mă, început așa să stai pe noi. Nu și-au dat seama că sunt în echipă. Da. Imediat îi de puncturi să vezi și dacă. Uite-l cum pleacă Abu, parcă face sprintul la maraton. Ce nu-i penalti? Sau galben pentru simulare? Dar băieții fair play, mă, deci nu... Auzi, că dacă nu suntem toți în apărare, ei nu vin pe Hai, sine. gata, nu-i poți să stai liniște de acolo. Justin! Ce-a spus, s-a călcat? Iar i s-a Gata. blocat mult ăsta. Da? Eram să luăm gol din cauza dată. Afară de două goluri. Dau două și îmi vin. Bine, ai 10 minute. Încă două și mă duc. Ai 10 minute. Uite, asta e prima pasă. Hai Începând cu acum. poezie. Da, eu știam Jackson, eu nu m-am încărcat. Era supărat Gabi, mă, că nu te găsea, bănicuț. Aburiel. Bravo, mă!
A, Țin. cu preluarea Mamă, muții. ce bună a fost pasă aia. A fost perfectă, dar al meu a tras la sală. Păi m-am făcut mai mic, Gabi. Ea, nu? A început să tragă la sală și are pieptul mai tare. Cere mingea? Așa. Ești că s-au încat în piscina meu. A, uite-l. N-a fost mă offside. N-a fost mă offside. Uite-mă, uite-mă, uite-mă. Așa. Bun. Bun, nu mai puteți ști. A plecat. Băi, dar ai dormit ăsta, Gabi, ai dormit? Am Nu, pus nu. capul pe pernă. Gata. M-am trezit acum, bă, le-am zis la... I-ai dat cu praf de m-am somn, trezit da? acum, bă, le-am zis la ăștia că joc prost, decât nu simțit în pui. Mai aveam un pic și M-am chiar uitat ziceam la așa. ceas, m-am uitat pe conversație. Ei, stai mă, că ei joacă în 20 de minute, mă. Le ia o oră să se găsească. Nevastă mea ține cu mine, mă lasă numai în... Bă, a plecat. Așa e? Nu mai trezește, mă lasă lângă consol aici. Bă, eu trebuie să iau galbene, frate, și roșii și toate, ca să fac dur, ca să trag vreo două palme la mine. Cine te supăra, mă? Jucătorul ăla, el 1 la 1, îl lasă pe la prânz. Ce păcat. Hai că avem. Uite-mă. Doamne, Fair play. rău, fair play. Nu, m-am dat-o prea tare. Am găsit-o albastru, cred că Andrei. A trimis-o pe stream-ul ăsta. Fair play, chiar două canase pe la parte. M-a omorât. M-ai faultat. Cine, mă? Ai vrut să intri la ăla și tu i-ai rupt Eu am picioarele. venit peste tine? Ia, Doamne, mă feriți, cum a intrat asta? ce-i cu asta? Bă, Da, uite-mă. Bă, frate, vă aduc și eu o tactică. Ajungeți aproape de poartă, trageți. De cale stai, la ea n-ai mingea șut la poartă, îi sunt. Așa. La noi se deviază în corne. A, că te respinge. Am nenorocit pe ăla. Am iau și galben.
Oh, uite, eu plecam. Băi, eu iau de tot lui ăla. Ăla. Aoleu, ce le facem? Ce Nu le mi-a luat facem galben, mă. portal? Ce le facem portal? A fluierat ăla înainte să-mi dea galben. Hai că în 10 minute putem să dăm și 2 goluri, stai niște. Așa am primit noi 4, adică se poate. Așa am primit noi 4. Orice se poate. Orice se poate. Aleluia, nu. banii. Ăsta A e primul, intrat hai. Aguero. Următorul. Că e frumos că nu băne când 10 minute îți dau 2 goluri și nu la gol. Hai băieții mei. Eu. Bun. Lateral. Așa. Dă-o. Mă deviată. Scurtuț acolo trebuia. Asta a prins portarul, sărat. Fugi, Andrei, cum știi tu. Hai că-s acolo, mă. Încă o dată. Ce n-ai, mă? Singur. Foarte bine la schimbire. Încoate. Încă o dată. Hai, calm. E bine. Ăsta e posedat al meu, frate, dă pase singur. Bă, da, eu cred că e ceva de la server, mă, că și eu am jucat în seara asta tot așa îmi dădea și mie. Se blochează, dă. Ce pasă proastă de asta. Bine. Uleu. Hai, băi, să ne faci puțin să ne dăm unul. Dă-i, lângă tine. Ole. Hai că nu e offside. Simplu. Ce pasă, mă, aici trebuie gol direct. E Hai, ia, frontal. bagă inimă. Ia, unde e? Stai așa puțin. Altceva? Asta e repriza noastră. Ar trebui? Hai că suntem pe val acum să le dăm. Una e să dai gol cu un contraatac școală, alta e să dai gol din greșeală, știi? Ăștia au dat din greșeală, ambele goluri, ce kill. Hai! Hai că sunt în spate acolo. Nu cred.
Offside. Te-a lovit ăla. Uite, mă. Ăla-i, mă. De când îl aștept? Iar de vară sau peste? Nu, că știți. Doamne ajută, hai băieții. Ce ai, mă? Bă, mănușa lui. Bamberg. Ah. N-au unde, că deja sunt 41 de așa acolo. Linie. Hai mă că mai ai. Hai că... Nu-i lasă să se întoarcă, e bine. Perfect. Trage, Iusti. Bravo, mă! I-am făcut cadou. Oh, penalti, băieții. E ca un penalti, e? Penalti clar, mă. Mai gata Ciao. penalti. Aoleu, am dat în zi. Hai că asta nu are cum să treacă. Încă o dată dai băieții. Hai bănic. Dă din primul. Iusti. Muie. Revenire. Da. Ce frumos. Doamne, ce gol frumos. Ce gol frumos. Ce? Nu e palincă? Aoleu. Dă-și mie sticla, bă, direct. De ce la sfârșit? Tabu, hai ca A rezolvat-o Nu, de bănicuț. greșeală. Am crezut că nu l-am luat, știi, și vreau să le posedez. Bă, nu ieșeți la sfârșit, să faceți noi un rezumat. Abul, faci. Nu, Da? nu, dar filmezi deja. Păi și tu nu mi-ai zis acum să vorbesc, mă? Da. Mai. Să mă umflu în piele, să spun că eu sunt cel mai bun? Nu. Nu trebuie să știi băieții, nu. Ține acolo, fii modest, Gabi. Iau balonul de aur, mă, nu mai pot să mă model. Fac și eu cum a făcut Cristiano Ronaldo. Sunt arogant, dar am motive. Oleu. Toată lumea înapoi. Mă, că ești frumos. Ne-am susținut. Bravo, de Ce asemenea. frumos. Bună repriză. Bravo, Asta se Am să să ai bagă bola. pe cineva în locul meu. În atac.